ești la noi, ești la noi, la Galați. Acum ești la noi acasă la Galați. Noi suntem cei trei băieți de la M2, eu sunt Marmota, eu sunt necunoscutul, iar în spatele camerei e bun. Mulți vă întrebați ce facem noi. Ce facem noi? Facem niște episoade despre Galați, nimic altceva în plus. Sunt multe persoane plecate în străinătate, poate au uitat ce arată Galați, noi încă vrem să le reamintim. Vom prezenta bune, rele, ce este nevoie, ce avem deja. Vom prezenta atât pentru gălățeni care îl cunosc, cât și pentru cei care nu sunt din Galați și poate ar vrea să-l cunoască. Da? 1. Păpădie. Ce este păpădia? O chestie mare din metal, din care țâșnește apă, da? Țâșnește apă începând de prin mai până prin septembrie. Noi, vin oameni, pești, pod, Galați. 10 ani, m-a uitat cum o cheamă, Mariana Mocanu Mariana, de 10 ani, că vine la scenă aici, prin Ciorn, Iar faleză. care a pierdut-o. În fine, hai să... Iar faleză. Iar faleză. Sigur că da. Iar Dunăre. Aceasta este Dunărea. Auziți cât încet curge? Ea nu este jegoasă. E culoarea ei. Noi, uite un pescaroș. Mai sus, bă. Nu mai e pescaroș. Era o fantomă. Sunt și pescaroși. E părâul preferat al Galațiului. Deci, prin acest părâaș se poate trece și cu bacul. Pare surprinzător, dar se poate trece și cu bacul. Și în not. Și nu, dacă ești tâmpit și ai coaie de oțel. Trece în not. Concerte în Galați, distracție, muzică. Foarte aglomerată. Ne aflăm aici la Nespălata, cu scena pornografică a Galației, da? Poate observa, ea niciodată nu este curată, deși este spălată tot timpul, niciodată nu este curată, da? Este o nespălată, veritabilă nespălată. Dacă vreți să o vedeți, puteți să veniți în centru Galațiului. Ne aflăm la turnul de televiziune din Galați, cea mai înaltă construcție din Galați, de departe. Este singurul restaurant din România aflat la înălțime, la altitudine de 100 de metri, până la restaurant. Mai sus, dacă e tot, înălțimea totală de 130 de metri, este construit în 1978. Este construit din beton armat. Restaurantul din vârf are priveliște excepțională, într-un episod ulterior o să prezentăm și priveliște de acolo. Bineînțeles, pentru cine vrea să-l vadă, nu este neapărat să duci sus la restaurant să comași ceva sau să mănânci ceva, este doar trebuie să plătești taxa pentru lift, poți vedea de sus Galați. Pe Dunăre, portul Damen, Dunărea, care este imensă. Ăla este portul mineralier din Galați. Ăștia sunt băieți. Da. Așa. Barge, Jos se află bazinul plus plaja Dunărea. destinația preferată a gălățenilor pe timp de vară. Number 1, sala sporturilor. Renovată recent, 2013, înainte era paragine de sală, acum chiar arată foarte bine. Number 2, stadionul Dunărea. Number 3, McDonald's. Da? Mâncare bună, dar nesănătoasă, să nu vă duceți copiii la McDonald's. Așa? And number 4, Spitalul Județean Sfântul Apostol Andrei Galați. Pam, pam. Și pe un 360, că și încolo e frumos. Da, te duci încolo și când stai așa să mă bag în cap. Galați! Da, și du-te și întoarce-te și tu, mă. O să întorci-te. Mă mai întorc și eu, mă? Mai bagă-te încă o dată. Iarăși Galați. Galați!